60 de secunde. De atât au nevoie hoții școliți în Academia Infractorilor din România ca să fure câteva milioane de euro. E drept, polițiștii și paznicii din Occident s-au dovedit mult mai slab pregătiți decât bandiții noștri. Dovadă stau imaginile senzaționale surprinse de 11 camere de supraveghere. Vă avertizăm că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. O stradă de lux din Italia. De o parte și de alta sunt magazinele celor mai faimoase branduri din lume. Seara e ploioasă, rece. Cu toate acestea, în zonă sunt destui turiști. Mulți nu pot decât să se uite la vitrinele unde pot admira cele mai scumpe ceasuri și diamante din lume. Nu lipsesc nici clienții cu bani. Câțiva milionari din Asia se uită nehotărâți la brățările pe care doresc să le cumpere. Oare chiar merită să dea câteva zeci de mii de euro? În celălalt colț al luxosului magazin de bijuterii, unui domn îi se prezintă o impresionantă colecție de ceasuri. Ceva straniu se întâmplă pe stradă. Brusc își fac apariția câțiva bărbați. Abandonează bicicletele și intră în mare grabă într-o clădire. Bine instruit, bodyguardul, un munte de om, încearcă să deschidă ușa antiefracție unei doamne. N-a observat că femeia e de fapt un bărbat deghizat. Pe neașteptate se declanșează iadul. Mai mulți indivizi cu fețele acoperite și înarmați cu băte, macete și pistoale năvălesc în magazin. Lovesc fără milă, în stânga și în dreapta. Clienții și angajații rămân împietriți de spaimă. Nici măcar cei însărcinați cu securitatea magazinului nu apucă să schițeze vreun gest. Nu știu cum să reacționeze. Nimeni nu vrea să facă pe eroul. Unii sunt aruncați la pământ, alții încearcă să se adăpostească de armele albe care fac totul țăndări și se târăsc sub birouri. Atacul e de o violență cu totul ieșită din comun. Hoții știu că orice secundă de întârziere îi poate costa libertatea. Lovesc cu topoarele în stânga și în dreapta, spărgând vitrine și îndesând în genți tot ce le cade în mâini. Bodyguardii sunt atât de speriați încât nici nu remarcă faptul că atacatorii au pistoalele blocate și ar putea să imobilizeze. Oamenii sunt bătuți cu sălbăticie chiar dacă nimeni nu se opune. În mai puțin de 60 de secunde, ca la un semn, atacatorii se retrag. Polițiștii ajung rapid la fața locului. Au o șansă uriașă să pună mâna pe bandiți. Doar că acțiunea lor e demnă de filmele cu Stan și Bran. Priviți imaginile. Hoții le scapă pur și simplu printre degete. O fază extrem de rușinoasă pentru prestigiul poliției din peninsulă. Una dintre agente nici măcar nu realizează ce se petrece. Oamenii sunt încă sub imperiul fricii și se plimbă haotic de colo-colo. Un client, rănit la coaste și umăr, solicită ajutor. În luxosul magazin își fac apariția polițiștii și paramedicii. Se acordă primele îngrijiri medicale. Câteva luni mai târziu, anchetatorii italieni aveau să afle că cei care au comis acest jaf, în valoare de câteva milioane de euro, sunt români, membri ai celebrei Academia Infractorilor. Până la prinderea și pedepsirea lor, mai aveau să treacă ani. We'll be right back.